Salutare fraților și bine v-am regăsit. Astăzi o să ne jucăm un joc nou. Bun, și să vedem. Deci, acolo zilnic, 20 de victorii, magazin aici o porțiune. Bun, și dacă vă place, nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe subscribe și pe clopoțel ca să primiți toate notificările. Bum! Și mai să trecem la treabă. Ce trebuie să facem, bă, frate, bă, aici? Revin. Gata, fraților, am revenit. Acum trebuie să facem... Gata. O să revin. Am revenit, bun. Bă, dar... What? Ce trebuie să facem, bă, frate, la joc? Bă, nu înțeleg nimica. Cred că... Ce joc e, bă, frate, pe ăsta? Ce joc e ăsta? Bă, frate, bă, ce joc e ăsta? În ce m-am băgat? Da, și la partea a doua, dacă vreți că scrieți în comentarii dacă vreți să fac și partea a doua. Că la Brain Rot Evolution știu unde am rămas, dar am dat o resetare și acum la Ganzeli, trolala și da. Bun. La 20 de like-uri o să fac partea a doua din Brain Rot Evolution. La 5 like-uri partea asta. Și la 10 like-uri o să fac partea a doua cu Minecraft. Bun. Bă, dar ce naiba e asta, bă? Părăsesc, gata, nu mai vreau nimica. Brain Rot. Am 50, bă. Bă, tralalelo, tralala. Dar dacă nu știți Brain Rot-urile, sunt niște Brain Rot-uri, un sahur, bărbăr, patapim, udin, din, dun, madin, din, dun, din ciorino, dosterino. Și puteți să scrieți acolo pe YouTube dacă vreți sau în joc. Puteți să scrieți la Roblox Brain Rot Evolution sau Brain Rot, doar Brain Rot și o să vă dea o grămadă de Brain Rot-uri. Eu pot să-mi dau report? Bă! Cum îmi dau report? Da, bun, așa. O să fac aici 1000 de ani. Cred că o să terminăm asta la ajunul. La Revelion o să terminăm. Hai, mă, cu cursa ta, bă. Haide, tralaleo, tralala. Sper să câștig. Bă, nu se ține deloc. Deloc nu se ține. Deci deloc. Bă! What the
fac? Cum naiba s-a dus ăla în fața mea? S-a dus instant în fața mea. Bun. Dar, cum să spun, sper să facem 100 de abonați. Că la 100 de abonați ați văzut că și la 90 m-am ținut de cuvânt că fac videoclip și la 100 de abonați o să fac un live. Bă, adică-s pe locul 3. Bă, n-are cum, bă, frate, bă. Ăsta al 4-lea. Nu pot să cred, bă, frate. Capibarello, cocosini, zebra zebra, zebralini, Bă, ce tare zebra, muzica asta. zebrocini. Tong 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 sahur. Anomali mengerikan yang tong keluar pada sahur. Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Patapim pim patapim, patapim. Trullimero, trullicina, il britilete. Bă, dar ce șmecheră e muzica asta. Trippi troppi, troppa Tripa. tre topi tropelano, trippi troppi. Uitați, aici puteți să învățați brainrot-urile. Bananita, dolvinita, bananita. Oi, oi, el bobrito, gangstick, frigo camelo. Revenit. Este bine cambalabu, cimbalele bananini, bombarelo crocodilo, tripi tropi, tropa tripa, burbu de patapim, balerina cap. Espresora signora, pipil strawberry, cocofanto, tripitropi, zebralini, zebra-zubra. Nici eu, unele nu le știu. Trimero, trucina, tata, saur. Da, mai sunt. Cred că sunt 1000 de brainrot-uri. Bă, da, se opre, nu știu, cred că nu mai avea nimic. Ce hală, ce ăsta? Este dezerte. Assassino. Cappuccini, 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 bumbini, bumbini, fratello bombardiro crocodilo, boneca ambalabu, ambalabu, boneca. Am auzit un exact. Eu m-am cu tare ăla. Saturno, Saturnita, Saturno, Saturnita, il cactus, il ippopotamo, cactus gigante. Știu eu unul care eu l-am învățat. Adică nu știu cum să vă zic. Eu l-am inventat. Monkey Tuesday. Nu știu dacă e bun. O să scrieți în comentarii dacă e bun. Și cam acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe subscribe. Și noi ne-am văzut data viitoare. Pa, pa! Nu uitați să facem 100 de abonați. Și la partea a doua, la 5 like-uri pentru partea a doua. Pa, pa!